Bună seara, dragilor! Acest videoclip se intitulează Mă va contacta în preajma sărbătorilor? Avem 3 variante, așa cum deja v-ați obișnuit. Varianta 1 este varianta de culoare verde, varianta numărul 2 este cea de culoare roșie, iar varianta numărul 3 este cea de culoare albă. Bun. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele 3 variante cu care considerați că rezonați. Deci avem varianta numărul 1, varianta numărul 2 și varianta numărul 3. Da? Ok. O să vă las câteva momente să vă alegeți varianta cu care considerați că rezonați. Ok, sper că v-ați hotărât. Iar eu voi începe cu prima variantă. Da? Prima variantă, să vedem dacă vă va contacta persoana la care voi vă gândiți de sărbători. Wow, am cad cărțile. Dacă vă va contacta de sărbători. Haideți să vedem. Se grăbește totuși să vă contacteze, n-ar fi nimic exclus dacă v-ar contacta să vă trimită un mesaj de Moș Nicolae chiar, dar dacă nu, cu siguranță de Crăciun veți primi mesaj mult așteptat. Se gândește deja să vă facă un mesaj, însă așteaptă probabil să vină Moș Nicolae, n-are curaj să facă mai repede sau să găsească o scuză pentru a face acel mesaj. Dar se gândește să vă facă mesaj. Bun, haideți să vedem totuși ce mai putem descoperi. Aș putea spune că această persoană are puțin lipsă de voință. Puțin mai mult, da? De asta, tocmai de asta și așteaptă să vină acea zi mai specială, ca să zic așa, ca să facă un mesaj și de la acel mesaj să începeți să vorbiți diverse subiecte, pentru că nu cred că această persoană are, în cazul în care va greși, are curaj să-și ceară scuze. Cred că e o persoană care mai mult dă vina pe voi, ca și cum voi ați greșit, din cauza voastră s-a rupt relația, pentru că voi sunteți, nu știu, prea gelos, prea geloasă, n-ați înțeles bine ce a vrut să vă spună, ceva de acest gen. Dar haideți să vedem. E bine. Bun. Da, așa cum v-am spus, în preajma sărbătorilor, dacă nu este acum de Moș Nicolae, cu siguranță va fi de Moș Crăciun. Veți primi un mesaj de la această persoană și de la acel mesaj să începeți să vorbiți din nou în cazul în care nu vorbiți deloc. Această persoană se gândește la voi, se gândește că v-a greșit, își dorește să schimbe această situație, dar așa cum v-am spus, nu are suficient curaj. Atunci așteaptă un moment pentru a face acel pas. Această persoană vă iubește, ține la voi, își dorește să fie cu voi, stă destul de mult pe gânduri, ce vrea să vă spună, ce vrea să vă comunice, cum ar putea să reia din nou legătura cu voi, pentru că această persoană e frică ori că aveți pe altcineva, ori și dacă nu aveți pe altcineva, poate că nu-l mai primiți înapoi sau nu mai primiți înapoi din cauza că v-a greșit de prea multe ori ca să mai aveți încredere să-i dați o altă șansă. Dar cu multă voință, cu înțelegere,
această situație dintre voi poate fi o relație de lungă durată și chiar poate să se finalizeze printr-o căsătorie. A venit timpul să vă adunați din nou energia și să mergeți înainte alături de această persoană, dacă într-adevăr puteți să iertați această persoană și să mergeți alături de el sau de ea mai departe. Viața voastră de dragoste va fi foarte benefică pe măsură ce vă veți ierta părinții. Probabil că aici sunteți persoane care poate părinții nu au fost de acord cu această relație sau ceva de acest gen. E bine să vă cereți iertare, chiar dacă părinții dumneavoastră nu mai sunt printre noi, e bine să cereți iertare la fel. Nu are importanță dacă sunt sau nu sunt printre noi. Deci iertarea, dacă în caz că i-ați supărat cu această relație, e bine să vină. De ce? Pentru că odată cu această iertare, relația voastră va merge într-un sens pozitiv, nu într-unul negativ. Aveți multe lucruri de realizat alături de această persoană, indiferent de vârsta la care sunteți, să nu aveți impresia că dacă cumva sunteți la o vârstă mai înaintată, gata, nu mai puteți fi fericiți sau nu vă mai puteți îndeplini dorințele cu această persoană. Ba din contră, aș putea spune că alături de această persoană vă puteți îndeplini multe dorințe. Chiar dacă, se spune, așa cum am spus, chiar dacă în cazul în care sunteți la o vârstă mai înaintată și chiar dacă nu mai puteți avea copii cu această persoană, dar cel puțin vă puteți bucura de prezența celuilalt, puteți călători împreună și puteți găsi alte activități de a le face împreună și de a fi mulțumiți și fericiți împreună. Dar, da, deci este, cine a ales etalarea numărul 1, le pot spune felicitări, mult succes, pentru că este o etalare nu frumoasă, ci foarte frumoasă, cu multe lucruri bune în viața voastră, care urmează să se îndeplinească și să vină spre voi. Depinde acum doar de voi cum veți ști să le primiți. Cam atât am avut de spus pentru varianta numărul 1. Și voi trece la varianta cu numărul 2. Haideți să vedem dacă vă va contacta în preajma sărbătorilor pentru cei de la varianta cu numărul 2. Wow! Nu știu cine se grăbește, ori voi, ori cealaltă persoană, dar cu siguranță cineva se grăbește. Haideți să vedem și cum va fi această grabă. Bun, aici cred că în unele cazuri, nu în toate, bineînțeles, este o etalare generală, nu personală. A fost, cred că, vorba inclusiv de o căsătorie și probabil că ați divorțat. Deci a existat o separare. Sau chiar dacă ați avut o relație mai stabilă, nu a fost chiar căsătorie, dar a fost pe punctul de a vă căsători, probabil v-ați despărțit și nu credeți că această persoană se mai poate întoarce la voi. Aici nu ar fi exclus să vorbim despre zodia Berbec, Leu, Gemeni și Fecioară. Dar nu neapărat, v-am spus, este o etalare generală, nu personală, deci pot fi și alte zodii. Nu trebuie să vă luați neapărat după zodii. Haideți să vedem dacă vă va contacta. Dacă vă va contacta pentru cei de la varianta numărul 2. Dacă vă va contacta de sărbători. Această etalare nu a ieșit chiar ca la prima variantă.
și o să vă explic de ce. Dar să sperăm că va fi într-un final bine. O să vedem ce ne mai spun și restul cărților. Dacă vă va contacta, pentru cei de la varianta numărul 2, dacă vă va contacta de sărbători. Din păcate, pe cât a ieșit de frumoasă prima variantă, pe atât a ieșit de negativă cealaltă. Dar, bineînțeles, nu pentru toți. Mai există și părți pozitive. Depinde acum cum vreți voi să vedeți lucrurile pe mai departe. Bun. Aici, așa cum am spus de la început, pentru unii e posibil să fie existat deja un divorț, pentru alții e posibil să fie existat o separare din care ați ieșit, ca să zic așa, destul de șifonați. Nu aș putea spune că a fost o separare în termeni amiabili. Din contră, aș putea spune că v-ați aflat într-un oarecare pericol. Posibil să fi fost cealaltă persoană, o persoană destul de violentă. În unele cazuri doar verbală, dar în alte cazuri și violentă fizic. Posibil ca în urma acestei separări unele doamne să fi rămas însărcinate. Ideea este că aveți grijă dacă vreți să vă împăcați cu această persoană, indiferent dacă sunteți însărcinate sau nu. Aici, așa cum am spus, unele e posibil să fi rămas însărcinate, altele nu ați rămas însărcinate, dar odată cu această separare vi s-a dat o nouă șansă de a descoperi fericirea. Acum, depinde cum vreți voi să vedeți lucrurile astea. De ce? Este bine dacă această separare a avut loc acum de curând, să stați puțin singură și să vă gândiți la toate lucrurile care s-au întâmplat, să gândiți cu foarte mult raționalism, pentru că această persoană o să vă caute, o să vă facă mesaj de sărbători, fără niciun dubiu, însă nu înseamnă că și-a schimbat atitudinea față de voi. Această persoană într-adevăr vine și spune: vai, știi cât sufăr fără tine, nu pot trăi fără tine sau ceva de acest gen. Însă această persoană nu își urmărește decât interesul. Aici nu aș putea vorbi că există sentimente. Această persoană, cred că în acest caz aș putea spune că voi, cei care vedeți acest videoclip, stați mai bine la partea financiară. Și atunci această persoană vrea să profite puțin de acest lucru. Și dacă nu să zicem că nu stați bine la partea financiară, dar această persoană se simte confortabil lângă dumneavoastră, pentru că probabil are unde să pună capul pe perină, are cine să-l spele, să-l calce, să-i facă mâncare și așa mai departe. Nu vă vede ca pe o femeie în adevăratul sens al cuvântului, nu vă vede ca pe o parteneră de viață, ci mai degrabă aș spune că vă vede ca pe un servitor sau servitoare. Da? Dacă veți gândi cu raționament și nu veți asculta vorbele frumoase pe care vine și vi le spune acum de sărbători, s-ar putea ca ori tot acum în timpul sărbătorilor, ori imediat după, să întâlniți o persoană față de care veți simți o chimie destul de profundă, ca să zic așa. Este o persoană pe care, în momentul în care o vedeți, aveți impresia că îl cunoașteți sau o cunoașteți de foarte mult timp, că parcă l-ați mai văzut sau ați mai văzut-o, dar nu știți unde. Simțiți o atracție, parcă ați fi doi magneți care se atrag.
ceva de acest gen. Dar, asta v-am spus, depinde doar de voi dacă veți ști să gândiți lucrurile cu raționament și să nu mai vă întoarceți la această persoană. Dacă vă întoarceți la această persoană, nu veți face altceva decât, da, se poartă din nou frumos cu voi o zi, două, după care veți relua totul de unde a rămas. Doar că trebuie să fiți atenți că alături de această persoană sunteți în pericol. Voi știți exact despre ce este vorba, dar această persoană, v-am spus, nu vă vede cu iubire, nu vă vede cu sentimente, nu vă vede ca pe o parteneră de viață, ci mai mult ca pe o servitoare. Iar voi deja gândiți lucrurile astea, le știți, le intuiți. Pe lângă asta, voi aveți nevoie să vi se deschidă al treilea ochi. Cred că deja unii dintre voi ați înțeles că trebuie să alegeți calea spiritualității. Deja au început anumite lucruri să vi se deblocheze, dar dacă vă întoarceți la această persoană, vi se blochează înapoi, iară vă blocați, iarăși vă izolați, iarăși o luați de la capăt. De asta vă spun, un pic de atenție aici și gândiți cu mult raționament și veți vedea că lucrurile merg în direcția bună. Nu m-ar mira ca cei care ați ales varianta numărul 2 să fiți foarte atrași de partea asta de tarot, dar în sens pozitiv, nu în sens negativ. Da? Așa cum ați văzut și pe YouTube, sunt foarte multe videoclipuri, atât pozitive cât și negative, dar voi cred că sunteți mai mult atrași de partea asta pozitivă. Și ar fi bine dacă într-adevăr sunteți atrași de partea asta, să vă sfătuiesc cu încredere să mergeți pe partea asta, să alegeți partea asta de a face tarot pe parte pozitivă, așa cum vedeți și pe acest canal de YouTube, unde vă dau sfaturi bune, nu care să fie împotriva voastră. Da? Deci, pentru că văd că vă puteți dezvolta în acest sens, mulți dintre voi, destul de bine, dintre cei care ați ales varianta numărul 2. Bun. Cam atât am avut de spus și pentru varianta numărul 2. Și am să trec la varianta cu numărul 3. Haideți să vedem dacă vă va contacta de sărbători pentru cei care au ales varianta numărul 3. Voi până la sărbători sperați să se facă dreptate în ceva. Nu știu dacă se face, pentru unii e posibil să se facă acea dreptate până în sărbători, dar pentru majoritatea este după. Aș putea spune că în această perioadă vă simțiți destul de obosită de tot ce se întâmplă. Probabil și la serviciu sau în altă parte aveți o situație mai delicată, o situație mai grea, mai multă muncă decât în mod normal. E ceva care vă obosește, poate chiar și gândurile pentru această persoană. Deja vă simțiți obosiți sau vă simțiți obosiți deja de persoana respectivă. Vă doriți o schimbare, dar schimbarea trebuie să vină de la voi. În momentul în care vă veți hotărâ să vină acea schimbare, e posibil ca întâmplător, mergând și plimbându-vă în parc sau pe stradă, cu gândurile voastre, fără să vă uitați în stânga, în dreapta, să întâlniți o persoană care plimbă un câine. Imediat cum veți vedea câinele ăla, veți simți așa ca o atracție, veți mângâia câinele și de acolo veți cunoaște stăpânul câinelui și probabil veți forma chiar și un cuplu de la o simplă întâlnire și de la o simplă plimbare. Aici putem vorbi despre zodia Pești, zodia Leu, Gemeni, Rac,
Bun. Dacă această persoană vă contactează la care v-ați gândit voi, e posibil să vă contacteze. Dar sunt prea puține șanse. De ce? Pentru că persoana respectivă este destul de orgolioasă, este destul de narcisistă, aș putea spune. Dacă voi contactați acea persoană sau îi faceți un mesaj de sărbători, e posibil ca acea persoană, în loc să vă răspundă frumos, la fel cum faceți voi mesajul, să vă răspundă într-un mod nu tocmai prietenesc. De asta este bine să voi vă gândiți să-i întindeți o cupă, vă gândiți să-i întindeți, să fiți tot voi cele sau cei care faceți primul pas, dar persoana respectivă nu va aprecia acest lucru. Absolut deloc. Chiar dacă îi veți spune, hai să bem un pahar de șampanie împreună pentru că sunt sărbătorile, o să vă refuze. Deci, aici lucrurile nu sunt tocmai așa cum ar trebui. S-ar putea chiar aceste sărbători să le faceți singur sau singură, sau să fiți în preajma altor persoane, dar să vă simțiți singur sau singură, să nu vă bucurați pe deplin de aceste sărbători. Aici este o tristețe. Voi regretați plecarea acestei persoane, probabil. Sperați oarecum să se facă dreptate, pentru că această persoană v-a greșit și oarecum, probabil v-a înșelat și voi n-ați știut, sau v-a mințit cu ceva și voi ați aflat după. Și atunci, probabil v-ați gândit că ar fi bine să-i se întâmple la fel ca să vadă cum este, da? Doar că această persoană în acest moment nu gândește așa. Atâta timp cât îi e bine, nu se gândește la voi, nu se gândește dacă v-a făcut sau nu v-a făcut rău. De asta v-am spus, încercați să vedeți puțin și alte persoane, pentru că șanse aveți să întâlniți altă persoană care să fie alături de voi, dar pentru asta trebuie să vedeți în jurul vostru. Această persoană care vine spre voi, aș putea spune că e ca o provocare, în sensul că, da, voi când veți vedea acea persoană, sau dacă cumva ați întâlnit-o deja, v-ați gândit sau vă veți gândi să fie o simplă distracție pentru a uita cealaltă persoană. Doar că distracția ușor se trece la parte de sentimente, parte de iubire și chiar veți vedea că alături de această persoană nouă veți avea armonie, veți avea fericire, veți avea iubire și chiar veți simți că această persoană vă dă foarte multă energie. Vă face, în momentul în care vorbiți cu această persoană sau vă veți gândi, când veți începe să vă gândiți la această persoană, veți simți ca și cum ascultați muzică și vă vine să dansați, da? Deci ceva de acest gen. Ușor lucrurile astea se întâmplă în interiorul vostru și cealaltă persoană o veți uita sau îl veți uita și veți merge pe un drum nou. Deci sunt aici pentru varianta numărul 3, nu cred că vă va contacta de sărbători, nici măcar din respect sau măcar din bun simț sau cum vreți voi să spuneți. Nu. Această persoană este prea mândră, prea narcisistă, prea orgolioasă, prea are impresia că demnitatea ei sau a lui e mai importantă decât ce simte pentru voi sau ce simțiți voi pentru persoana respectivă. Deci nu, în acest caz nu e cazul să vă mai gândiți că poate vă contactează, pentru că există, să zicem așa, 1, 2, maxim 5 persoane care veți fi contactate dintre cele care ați ales varianta numărul 3. Dar nu toate. Da, deci foarte puține persoane sunt cele care vor fi contactate dintre cei care ați ales varianta numărul 3. Așa că voi aș putea spune să vă axați gândurile, energia spre această persoană nouă,
pe care o veți întâlni sau poate ați întâlnit-o deja. V-am spus, această persoană nouă este posibil să o întâlniți pe stradă sau cu ajutorul prietenilor și această persoană nouă are un animal. Cred că un câine, dar poate să fie și alt animal, nu neapărat numai câini. Da? Ok. Cam atât am avut de spus și pentru varianta numărul 3. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. Sper că informațiile v-au fost de ajutor și vă doresc o seară frumoasă în continuare și sărbători cât mai frumoase. La revedere!